Cum îți faci o echipă de vânzări? Cu oameni mai experimentați? Cu oameni mai tineri? Mai fără experiență pe care să-i crești tu așa cum vrei? Orice soluție alegi, important este să te asiguri că oamenii pe care tu îi recrutezi au potențial și că vor avea rezultate. Și pentru asta îți propun să construim o casă a recrutării de vânzători. O căsuță. Orice casă are o fundație. Și aici fundația este extrem de importantă. Atitudinea omului respectiv. Care este atitudinea lui legată de jobul pe care urmează să-l aibă, legată de clienți, legată de potențiali colegi, legată de managerii lui. Și practic, atitudinea este alegerea noastră personală a fiecăruia. Atitudine care generează comportamentul nostru. Comportament care se manifestă prin acțiuni. Acțiuni, unele dintre ele fiind cu adevărat soluții. Soluții care duc către rezultate. Rezultate care duc către performanță. Performanță care generează atitudine. Cine este cel mai bun vânzător? Generează și atitudinea potrivită. Și atunci, primul lucru la care vrem să ne uităm este fundația acestei case, reprezentată de zona de atitudine. Orice casă are și 3 stâlpi de bază, în cazul nostru. Skills, will, fit. Abilități, dorință și potrivire. Vrem să vedem ce abilități are omul pe zona de vânzare și îl trecem pas cu pas prin procesul de vânzare, să vedem cum vede el lucrurile, care este viziunea lui când vine vorba de zona de vânzare. Și în felul ăsta ne dăm seama dacă omul are abilități sau nu are abilități. Ne uităm și la o zonă de dorință. Care este drive-ul lui? Ce îl motivează pe om să alerge? Îi este foame? Pentru că dacă este foame, probabil va și alerga. Și vrem să verificăm lucrul ăsta. Partea de potrivire e importantă. Odată, cu ceilalți oameni din echipă și, în al doilea rând, cu tine ca și manager al acelei echipe. Pentru că tu nu-ți dorești neapărat să ai oameni după chipul și asemănarea ta. Îți dorești oameni complementari, cu bune și cu rele, dar care, puși cap la cap, să creeze o forță puternică. Orice casă are și un acoperiș. Și aici este zona de smart. Vrem să vedem cât de smart este omul. Dar nu din punct de vedere academic. Nu avem pretenția să vedem multe diplome. Dar vrem să vedem că poate să lege 2 puncte între ele. Vrem să vedem că poate îl duce capul rapid să poată să spună cât reprezintă procentual un sfert din jumătate. Și poate, că am avut și situația asta, poate omul a venit și a zis 13,3. Și nu ăsta era răspunsul. Dar nu m-a interesat chestia asta. M-a interesat să văd că omul face jumătate din 100 este 50. Și un sfert din 50 este 12,5. Poate a greșit calculul, se mai întâmplă. Se mai întâmplă tuturor. Dar mă interesează logica pe care a urmărit-o pentru a ajunge la rezultat. Asta înseamnă să fie smart. Și atunci, când ne uităm la vânzători, hai să ne uităm din această perspectivă. Atitudine, abilități, dorință, potrivire și cât de smart este. Dacă te uiți pe aceste direcții, vei putea să-ți construiești o echipă de vânzări de succes.